dăm mai ține de lângă Adrian, lângă Nicoleta și Veselu. De regulă, nu sunt chirei, dar de regulă îi spuneam lui, de la vorbit, înseamnă că este bogătia și doar cu Dumnezeu vorbit. Da? Păi, îți arăt proba așa să-l vrea, hai mai să-l văd. Și dumneavoastră zâmbitori vă rugăm. Domnule Dobrinescu Adrian, de bunăvoie și nesilit de nimeni, luați în căsătorie pe domnișoara Bogojel Nicoleta? Da. Domnișoara Bogojel Nicoleta, de bunăvoie și nesilită de nimeni, luați în căsătorie pe domnul Dobrinescu Adrian? Nu știu mai mult. Să răspundeți da sau nu? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și va fac cunoscute următoarele dispoziții din codul civil. Familia se întemeiază pe căsătorirea liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și obligația lor de a asigura creșterea și educarea copiilor. Soții își datorează reciproc fidelitate, respect, sprijin moral și hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria lor. În urma consimțământului dumneavoastră, liber exprimat, vă declar căsătoriți. Pupo! Poftiți să semnați să primiți actele?
Ia